pruncii noștri sunt cei mai grozavi și chiar așa e pe anumite paliere. Pentru că noi, părinții, considerăm că pruncii noștri pot face orice. E indicat ca măcar din când în când să apelăm la specialiști care nu neapărat să ne mai taie din elan, dar să ne explice concret, cu cartea în față și pe tipologie, cam cine e de fapt pruncul nostru. Doamne, ori dacă greșesc, am greșit cu această prezentare? Nu, foarte bună prezentarea dumneavoastră și aveți dreptate în mare măsură. De cele mai multe ori, subiectivismul părintelui își spune cuvântul cam în tot ceea ce urmează copilul să facă în diverse activități, începând de când este mic de la grădiniță. Părintele vrea karate, vrea germană, vrea dansuri, vrea foarte multe, fără să aibă în vedere posibilitățile copilului, disponibilitatea lui, faptul că la o anumită vârstă are un anumit potențial, o anumită capacitate în a face față unui program de o astfel de anvergură. Ulterior, intră în școală, însă, din nou, părintele spune, da, cred că ar trebui să mergi în direcția asta. Uite, ne gândim la cele mai bune școli din oraș. Foarte mulți părinți cu care am stat de vorbă se gândesc, da, copilul meu vrea să meargă la cea mai bună școală din oraș. Sunt școli de top, sunt școli în care dascălii sunt considerați a fi foarte buni, rezultatele școlare ale dascălilor la olimpiade, diverse concursuri naționale și poate chiar internaționale, dovedesc acest lucru și, prin urmare, părintele este îndreptățit să dorească ce e mai bun pentru copil. Însă, se pierde din vedere un alt aspect, și anume acela al capacității și competențelor pe care copilul le deține, pe de o parte, din punct de vedere al structurii, a ceea ce este el ca și persoană, și aici vorbim de trăsături de personalitate, mod de a se raporta la nivel social sau relațional, atât cu el însăși, cât și cu ceilalți din anturajul lui, sau chiar cu persoane străine. Pe de altă parte, ceea ce este el ca și persoană și poate să facă în diverse situații, cum se raportează din perspectiva organizării, din perspectiva planificării, din perspectiva time managementului, cum îmi planific și îmi organizez în așa fel încât să fiu eficient, chiar și în procesul de învățare, chiar și în planificarea activităților pe care le am la școală. Înțeleg faptul că, de fapt, noi, părinții, din prea multă iubire, pierdem din vedere, și am să mă exprim strictamente judecătorește acum, interesul superior al copilului. Pe bună dreptate, așa este, pentru că am întâlnit în experiența de 16 ani de când lucrez în profesie, situații în care părintele ajunge la psiholog, pornind de la considerentul că, știți, copilul meu are o problemă. Are tulburări de comportament, nu este atent, nu știe ce vrea, dar de cele mai multe ori s-a dovedit că toate aceste aparente probleme ale copilului sunt de fapt probleme care țin din altă sferă, anturaj, familie, părinți și așa mai departe. Este important să avem în vedere interesul major al copilului, pentru că, în fond și la urma urmei, ca adult, în viața lui, pe parcursul vieții lui, el și-o va trăi. Nu va trăi mama, nu va trăi tata, nu vor trăi prietenii, colegii, dascălii și așa mai departe. El va fi responsabil pentru tot ceea ce va face cu viața lui, pentru deciziile pe care le va lua în viață și nu va fi tot timpul în existența lui mama și tata să îl ajute, să-l sprijine, să îi ofere ajutor sau să-l sfătuiască și așa mai departe. Cum putem să le dăm o bază bună, doamnă psiholog, tocmai fiindcă este imposibil să le fim în preajmă mereu? Cred că cea mai mare problemă sau deficitul cu care se confruntă părinții în zilele noastre este aceea disponibilității, a timpului petrecut cu copilul, în a-ți cunoaște copilul, a cunoaște care sunt valorile lui, care sunt abilitățile și capacitățile lui ca și persoană, ca și ființă, dacă vreți, pentru că de cele mai multe ori suntem prinși așa în multitudinea de activități pe care le avem, timp foarte puțin cu copilul, pentru a-i cunoaște de fapt nevoile, pentru a ști ce vrea de fapt copilul meu. Vrea să facă dansuri sau eu îl împing de la spate doar că trebuie să facă. Poate că el vrea să facă karate, poate vrea să facă muncă sau activitate artistică. Poate vrea să facă nimic. Poate vrea să facă nimic, să stea pur și simplu să se joace. Să se joace cu copii de vârsta lui sau să nu stea, cum spuneți, să stea, să nu facă nimic și pur și simplu să
se bucure de natură, de o ieșire în parc, de o plimbare cu bicicleta, de jucat într-un mod mai puțin sofisticat, dacă vreți, decât tabletă, telefon și alte aspecte. Adică, pe lângă faptul că programa școlară este încărcată, este foarte încărcată. Vin părinții care își doresc să scoată genii din copiilor, nimic rău în asta, dar cu măsură. Pentru că activitățile extrașcolare, prea multe, duc la epuizarea copilului. Da, de cele mai multe ori, părintele vrea ca propriul copil să aibă timpul ocupat. Adică, neavând disponibilitate să petreacă timpul cu copilul, este cea mai la îndemână soluție copilul să aibă activități. Dar aceste activități, gândiți-vă că ele sunt după un program de școală, un program care la ciclul primar este de 4, poate 5 ore, o zi, 2 pe săptămână, care continuă cu acele activități extrașcolare, poate 2-3 pe zi, ajunge copilul spre seară acasă, poate că își mai face și temele, dacă este la un program de after school, dacă nu, oricum ajunge acasă, lucrează mama, tata, cine are disponibilitate pentru a-și face temele, aleargă dintr-o parte în alta la celelalte activități și ajunge seara epuizat după un program de 8, 10, 12 ore. Dacă este să ne gândim și să facem o comparație între capacitatea fizică și psihică a unui adult de a lucra 5 zile pe săptămână câte 12 ore, da? Stăm și ne gândim care este randamentul într-o astfel de situație. Vorbim de adult. Ce facem în situația în care un copil are o astfel de programă, un copil care are capacitate intelectuală, poate că este la un nivel mediu, nu sunt toți genii, nu suntem toți născuți cu potențial și cu capacități extraordinare. Mi-ați aruncat mingea la fireu pentru următorul subiect pe care vreau să-l discutăm și anume profilul vocațional. Cât de mult contează ca părinții să fie conștienți de faptul că e important să-și ducă copilul la psiholog pentru a-i se face acest profil vocațional. Știm, adică, ce material avem și cu ce lucrăm, dincolo de subiectivismul părinților. Da, este un pas important, spun eu, de care ar trebui să țină cont orice părinte din momentul în care copilul se apropie de primul examen din viața lui, respectiv clasa a 8-a. Chiar cu cel puțin un an înainte ar trebui să știe care sunt aptitudinile copilului, la ce este bun copilul lui, cât este de bun într-un domeniu sau în altul, ce interese are, ce specificitate are el ca și persoană, pentru că degeaba merge la un liceu foarte bun doar pentru că vrea mama sau vrea tata sau majoritatea colegilor sau prietenii lui, pentru că am mai auzit și varianta merg la Moisil sau la un alt liceu că majoritatea prietenilor mei merg acolo și să fim împreună. Dar acest aspect are un revers, în sensul că pe parcursul celor 4 ani de zile s-ar putea să nu facă față. Părintele este important să conștientizeze importanța acestui profil vocațional pentru că, pe de o parte, îl ajută să-l descopere pe copil dincolo de ceea ce știe despre el. Pentru că există, la ora actuală, probe, instrumente standardizate în domeniul psihologiei pe care noi le folosim și care sunt etalonate la nivel de populație românească. S-au făcut studii și cercetări pe aceste instrumente tocmai pentru a putea fi utilizate pe grupe de vârstă, de la copii și până la adulți în orientarea în carieră și profesională, care ne permit să creionăm, dacă vreți, un profil așa numit vocațional, care ne arată ariile de interese predominante, cele care sunt cele mai agreate și în care subiectul, în cazul nostru tânărul, elevul, s-ar putea să facă sau să aibă succes în condițiile în care va merge în direcția respectivă. Păi asta ar fi foarte util pentru aceia care dau bacul acum, fiindcă ei iau bacalaureatul și se duc înspre anumite facultăți. Da, iar ajuta să se descopere mai mult, fiindcă oricum asta e o vârstă grea. Este foarte adevărat ce spuneți, pentru că acest profil vocațional îți dă posibilitatea să vezi, pe de o parte, care sunt procentual vorbind rezultatele obținute pe anumite arii de interese, dacă vorbim de drept, matematică, științe exacte, științe economice, sociologie, psihologie, arhitectură, construcții, ce doriți.
Da? Acest instrument sau aceste instrumente care vizează sfera vocațională permit să observi care este afinitatea subiectului într-o direcție sau alta. Mai mult, sunt instrumente sau chiar platforme care permit să corelezi rezultatele pe care subiectul, elevul care este evaluat cu un astfel de instrument le obține cu, cum să spun, codul ocupațiilor din România, aptitudinile necesare pentru o anumită profesie. Și acest program, prin corelare, îți oferă la imagine vizuală un grafic în care pe o scală de la 1 la 5, unde aptitudinile sunt cotate de la 1 foarte slab la 5 foarte bun, pe partea de aptitudini verbale, aptitudini numerice, reprezentare spațială, capacitate decizională, capacitate de învățare, timp de reacție, scoate în evidență profilul persoanei evaluate, da, sub formă de histograme, graficul care ne arată la ce nivel s-a ajuns pe diversele aptitudini și ne permite să corelăm cu codul ocupațiilor din România. Și eu să spunem că fac această evaluare și am un anumit nivel de aptitudini pe fiecare din cele pe care le-am enumerat și mă interesează să văd dacă eu aș fi bună sau abilitățile mele ar fi compatibile cu profesia de arhitect, spunem, da? Și atunci pot să fac nivelul de potrivire de 100% a profilului meu cu, să văd dacă se potrivește cu arhitectul. Dacă nu se potrivește cu arhitectul 100%, cu profesia de arhitect, îmi va arăta diferența. Adică la ce nivel ar trebui să mă situez pe anumite aptitudini pentru a avea succes în profesia de arhitect și care este nivelul meu real. Și atunci voi vedea dacă am mai mult, mă situez cu un nivel peste sau mă situez de desubt. Și atunci partea de consiliere vocațională vine în scopul orientării, aceea de a-l învăța pe subiect sau de a-l ajuta să dezvolte acele abilități care sunt în deficit. Dacă își dorește într-adevăr să meargă în direcția profesiei respective. În cazul în care nu vine țintit și spune nu vreau neapărat arhitect, vreau să văd care ar fi cel mai compatibil cu profilul meu, care ocupație ar fi cea mai compatibilă cu profilul meu. Din nou se face această evaluare și spune din domeniul respectiv, profesia respectivă, următoarea, profesia respectivă și atunci are posibilitatea să aleagă și să vadă care sunt caracteristicile pe profesia respectivă. Eu mă întrebam dacă n-ar fi productiv să existe un program național prin care să fie realizat profilul vocațional al fiecărui elev în clasa, eu știu, a 10-a, poate, ca să știe încotro să se îndrepte. Ar fi ideal și să știți că există, am fost cooptată în diverse activități pe proiecte cu finanțare europeană pe partea de consiliere profesională, consiliere vocațională, dar care era deja la persoane fie șomere, fie în căutarea unui loc de muncă sau chiar studenți care erau deja în activitatea educațională incluși, dar care se presupune că doreau să facă o schimbare la un moment dat. Nu există un astfel de proiect național gândit de către minister, să spunem, care să fie inclus ca și pas sau ca și obligativitate în școală, însă aici putem vorbi de activitatea psihologilor școlari care ar putea să facă acest lucru, dar există un minus și acela că sunt destul de puțini. Când? Dacă e un psiholog necesar, la 800 de elevi, nu este timpul necesar. Concret, exact. Aceasta este problema, nu este timpul necesar și atunci ajung în privat părinții cu copiii să solicite acest tip de serviciu tocmai pentru a avea o imagine foarte clară a direcției în care să meargă copilul și să meargă, cum se spune, în cunoștință de cauză, nu sub presiune sau că mama dorește să meargă într-o direcție sau tatăl dorește altceva. Sunt situații în care vă vin copii și părinți supărați unii pe alții, fiindcă copilul vrea într-o parte și părintele într-alta? Nu pot remedia situația și ajung la psiholog? Se întâmplă așa ceva? Am avut situații de genul acesta, însă îmi place să dau, de câte ori sunt întrebată despre acest subiect, care e un subiect care mie îmi place foarte mult, consilierea vocațională și orientarea în carieră. Un exemplu al unei familii de ingineri din Timișoara, care au 2 copii, au venit ceva ani în urmă la mine, cred că a fost printre primele profile vocaționale pe care le-am avut ca solicitare, și care spuneau, da, băiatul nostru este foarte bun la matematică, se descurcă foarte bine, este la o școală bună în Timișoara, noi am vrea să se îndrepte în direcția ingineriei. Noi fiind ingineri,
am vrea să meargă și el în direcția respectivă. Fetița cu vreo 2 ani mai mică decât fratele ei, frate care era mai mare. Și atunci a spus, am vrea să vedem cum stau lucrurile, dacă într-adevăr ceea ce noi vrem este și potrivit sau se mulează pe ceea ce este el de fapt. Da? O familie foarte deschisă, o familie care în mintea lor știau exact foarte mult ce își doresc pentru copil, dar dincolo de ceea ce doreau ei ca și adulți, ca și părinți, aveau nevoie de o confirmare sau, dacă nu, o îndrumare într-o altă direcție. A venit băiatul, am făcut evaluarea care poate să dureze câteva ore și pentru că este destul de solicitantă, este recomandat să se facă în reprize sau în zile consecutive. S-a făcut evaluarea și pe lângă faptul că era un copil într-adevăr destul de inteligent și cu nivel intelectual peste medie, cu abilități matematice foarte bune, era și un artist. Avea un potențial creativ latent care nu a prea fost pus în valoare și în general, în astfel de situații, le spun părinților și copiilor care vin să nu-mi spună care sunt preferințele lor, decât după ce ajungem să discutăm la cald, la rece, cum vreți, profilul vocațional. Și s-a întâmplat ca, după ce am făcut acest profil, să primesc întâi băiatul, să discut cu el și după aceea am invitat părinții. Am discutat cu băiatul și am spus, uite, din profilul pe care eu ți l-am realizat, pe baza a ceea ce tu ai dat ca și răspunsuri și modul în care ai lucrat pe instrument, reiese că ești foarte bun la asta, da, și aici susține ceea ce spune mama și tata, dar este și latura creativă. Cam artist. Ești un pic așa în direcția asta artistică și te-aș întreba eu acum, sănătate, te-aș întreba eu acum, spun dacă te-ai gândit vreodată să dezvolți latura asta sau ai avut activități în care te-ai manifestat în direcția asta, zice, știți, eu m-am gândit că aș vrea să fac ceva, dar nu știu exact ce. Și a spus, uite, din punctul meu de vedere, pentru că te descurci foarte bine la matematică, ai avea succes în absolut orice ai întreprinde, cu siguranță. Și profilul lui structural, era un tip ambițios, un băiat ambițios, era un băiat care avea un profil așa foarte, foarte frumos, ca la carte. Și a spus, uite, din punctul meu de vedere, cred că și arhitectura ți s-ar potrivi, pentru că ai îmbina matematica cu arta. Da. Zice, știți că și eu m-am gândit asta, dar n-am îndrăznit să spun acasă. Da, nu-i nimic. La următoarea întâlnire a venit mama și tata să discutăm pe profil. Și uitați, din nou, am reluat discuția și părinții au fost surprinși, pe de o parte pentru că erau atât de ancorați în direcția ingineriei, încât au pierdut din vedere, deși îl mai surprinseseră în diverse momente că mai schița ceva, mai avea idei așa, avea o imaginație destul de creativă, destul de bogată. În momentul în care am venit cu sugestia, a spus, dar știți, la asta nu ne-am gândit. Deci zic, poate că ar trebui să aveți în vedere și acest aspect. Au fost la mine, cred că undeva spre sfârșitul anului și în anul următor urma să se dea examenul. Atunci s-a informat repede, au găsit în Timișoara un profesor care l-a meditat pe arhitectură, a susținut examenul arhitectură și după câteva luni, spre sfârșitul anului, iarăși m-am întâlnit cu mama, întâmplător pe stradă și mi-a spus, știți că fiul nostru a intrat la arhitectură. A fost așa o satisfacție, dacă mă credeți, pentru că, pe de o parte, am putut să-l ajut și, pe de altă parte, pentru că am avut sprijinul familiei, pentru că putea familia foarte bine să spună, nu, noi vrem în direcția asta să meargă copilul nostru, indiferent de ce spuneți dumneavoastră că este artist, că nu o să trăiască din artă și din altceva. Deci acesta este un caz fericit. Însă există și situații în care părinții vin, cum să spun, setați. Da? Adică avem o afacere de continuată, deci trebuie să mergem în direcția asta. Copilul meu trebuie să se facă avocat, trebuie să se facă jurist, trebuie să se facă medic, trebuie să se facă farmacist sau trebuie să se facă orice altceva, fără să țină cont de cele mai multe ori de nevoia reală a copilului. Și acesta este minusul din punct de vedere al orientării, pentru că pe viitor, dacă este să analizez care este traiectoria, și aici iarăși m-am tot gândit și la un moment dat vorbisem cu soțul meu că poate ar fi interesant pe un proiect cu finanțare europeană să se facă o cercetare, un studiu din care să rezulte care este, să spunem, gradul de reușită al studenților, al elevilor care merg într-o direcție după ce finalizează studiile, dacă reușesc să se
angajeze pe domeniul pe domeniu. care l-au finalizat sau dacă, din păcate, sunt nevoiți să se reorienteze, să schimbe direcția. Pentru că de cele mai multe ori se întâmplă să faci o facultate sau să termini niște studii pentru că a fost conjunctura, că prietena sau prietenul a mers acolo, te-ai dus și tu, că a fost mai ușor, că a fost mai comod, că ai fost împins sau constrâns de familie sau din diverse alte... Poate pentru un an, doi funcționează, însă pe termen lung, gradul de satisfacție și de eșec... Vă dați seama ce frustrări naște o meserie care nu-ți face plăcere? Vorba aia, muncești 8 ore pe zi în medie. Da, și nu doar frustrări, să spunem, care se repercutează în viața ta reală, ci la nivel personal, care îți induc o stimă de sine scăzută, îți induc o neîncredere în tine, în capacitățile tale și ajungi să-ți dai seama sau să te gândești că poate nu o să reușești niciodată să faci ceva, îți pierde curajul de a mai încerca sau de a te lăsa oarecum dus puțin de val, de nevoia ta interioară, de strigătul ăla din interior care vine și spune: stai, eu vreau să fac altceva. Și cu toate astea sunt acele lucruri care te condiționează, sunt acele piedici care vin din mediu, din anturaj, din eu știu ce alte surse și care te condiționează să mergi într-o direcție care conștientizezi că nu ți este benefică, dar cu toate astea te gândești că trebuie să-ți asiguri traiul de zi cu zi, că trebuie să-ți hrănești copilul, că trebuie să-ți ții copilul la școală, că trebuie să faci multe alte lucruri și din acest aspect derivă compromisul pe care ajungi să-l faci în viața asta, dacă vreți să discutăm așa, despre ce să fac, cum să fac, în ce direcție și cât de mult îmi doresc să fac asta sau trebuie să o fac din necesitate. Da, e bun un psiholog la Casa Omului, doamne Iordache, vă mulțumesc pentru că mi-ați fost alături. Luați în calcul aceia care aveți examene în perioada asta, să stați de povești cu un psiholog referitor la profilul vostru vocațional și mă refer acum în special la aceia nehotărâți care oscilează între o direcție și alta sau chiar mai multe. Vă mulțumesc pentru că ne-ați fost alături preț de un ceas și în această seară. Rămâneți cu TVR Timișoara, toate bune, la revedere!